Ce ai făcut? Ai dat cu capul de pământ. Ce foame că nu-s cu mine legate. S-a făcut cu gel. Ce ai făcut? O fost la stilist. Cam scăzut nivelul. Ultima dată când am fost în oraș am cumpărat ulei pentru schimb. Și o să-l adaug acum. O să completez benzina. Merem la coasă. Chiar dacă va ploua în zilele următoare, îmi asum. O să cosesc iarba aia și dacă va fi nevoie o să dau la animale așa crudă, dar nu mai pot lăsa pentru că e ca și asta din țar cu găinilor. Foarte înaltă și mult mai deasă. După ce începe să se culce la pământ, greu mai și cosești, foarte greu. Folosesc ulei 10W40. No, trebuie să mă duc după tolcear acum. Ba nu, că mă descurca. Din păcate, îmi zicea domnul Teofil de la care am luat cosătoarea asta că e nevoie de 1 litru 300 de ulei. Dar ăia de unde am luat ulei, eu zic că o să completez un ticul de ăla la vechi. Ne uităm noi acum pe jojă cât o ca nivelul. Ba, e undeva mai sus de mediu. Mai sus de mediu. Cred că o să-l las așa, să văd cât consumă. Exact așa o să fac. Pentru că eu cosesc puțin cu cosătoarea asta, cosesc 2 hectare pe an. Ba, mai mult dacă adun de câte ori cosesc. O suprafață totală de vreo 2 hectare, cosită de vreo 2 ori jumate, să zicem așa. Maxim 4-5 hectare cosesc. Nu, că am lăsat canistra în soare. Am observat că cositoarea asta merge foarte rău cu benzină premium. Eu m-am obișnuit să folosesc benzină premium la drujbă, dar la BCS-urile astea le place benzina standard. Așa că adăugăm benzină. Lama am ascuțit-o deja, pentru că am mai cosit câte un pic cu ea, deci am ascuțit-o anul ăsta. Dar tot ce mai trebuie să fac după ce adaug benzina, este să dau cu un pic de ulei de gătit, ulei de floare soarelui, pe cuțite, ca să alunece mai bine. Uleiul de ăsta industrial, pentru utilaje, are și un miros care s-ar putea să rămână în iarba cosită și să nu le placă la animale.
Hei! Hai te rog și du canistra la loc, la umbră. Ia. Du-te rog la umbră, du-te rog la umbră acolo după casă. La umbră. Umbră la, cu căruța. La umbră. Umbră cu căruța. Cu grijă, da, să n-o bontănești. Nu e așa grea. Înainte de pornire, curăț și bujia. Sofia! Hai un pic! Ia uitați ce neagră e bujia. A trebuit schimbată și asta, că a trecut un an și ceva de când o folosesc, dar bujia am uitat să cumpăr. Și dacă mai merge, vă spun de că n-ați nici schimba-o. N-am nici atâția bani să te schimb piese care încă funcționează. Am trimis soția să mă ajute să scoată stâlpii ăia. Să scoată și să-i mute ca să pot eu cosi de la ei încolo. Măriu că au păscut destul de bine aici. Ce ai găsit acolo? Ceva mare, mare, mare. Ce? O balegă de măriuca? Da. Și ce faci cu ea? Mă joc. Hai de mine. Tu nu te jucai cu balegile când erai mic? Nu. Eu aveam jucării, nu ca tine. Hai să-ți dau. Nu-mi trebuie. Uite ce am mai găsit. Frăguță? Mhm. O frăguță drăguță ca tine? Vai, am crezut că mi-o dai mie. No, hai, nu mai căuta, că mă duc la coastă, că... Asar a venit o furtună grozavă și numai cu gândul la iarba asta am stat, că m-am gândit că tata mea culcă la pământ. Dar... No, ne apucăm de treabă, că nu mai așteptăm să fie altă furtună, că așa e vara. Vine vara, vine câte o griață, câte o grindină, trebuie să-i dăm bătaie. Aici o cosă măriu, că uite ce fain o cosât. Încă o mai lăsăm o zidouă să cosească mai bine și o mutăm în altă parte. Am mâncat destul de bine. Am mâncat, da, n-am mai și rămas deci și le-o... Deci după ce o dripolește, nu pe mai place ei, da. Da. Nu te mutăm în altă parte. Ce ai făcut? Te-ai dat cu capul de pământ. Nu-ți convine legată. Ce fome că nu-ți convine legată. S-a făcut cu gel. Cu pământul. Ce ai făcut? O fost la stilist. Ți-e groază tu. Ți-e groază că am venit și te-am legat, nu-ți convine. Că mai înainte ai fost bine. Uită-te la ea. Vai, ce ți-ai făcut. Aici stai până termin de cosit. Ai înțeles? Da, nici e ceartă în mine. Bagă-te sub pământ dacă vrei. Asta că stai la umbră și nu-i așa cald. Ce mutrare.
Ai văzut barza? O zbura pe deasupra ta? Da. Ți-a plăcut? Da. Ți-ar place să te iei pe aripi? Da. Ar fi chiar interesant, așa-i? Acolo. Mi-a adus o floricică. Uite ce are pe ea. Uite de gunge. Ce-i acolo? Iarbă. Iarbă? Ți-o place? Da. Să arătă schema! Ce fricoase îs! Ce fain e scaunul!